Salutare fraților și bine v-am găsit la un nou clip. Astăzi deschidem pachetele de la Division Rivals. După cum puteți vedea aici, avem Divizia 5, am reușit, și Rank 1. Hai să vedem ce pachete avem. Le avem pe astea tradable, untradable și bani. O să iau doar pachetele untradable, pentru că am făcut Icon SBC-ul și am nevoie de resurse noi. Cum v-am spus, Divizia 5 Rank 1. Sper să avem ceva noroc astăzi. Hai să vă arăt și Team of the Week-ul pe care îl avem. Sper să ne vină ceva de acolo, ceva tank. Imediat dăm la echipă. Și nu uitați să dați și voi acolo un like să susțineți seria asta cu pachetele de la Division Rivals, de la Weekend League, de la tot ce prindem, toate pachetele. Ne ajută foarte mult like-urile să creștem acolo în recomandate, să facem și noi 2000 de abonați. Și vizionare plăcută la clip. Bun, și asta este echipa. Îl avem aici pe marele Neymar. Are 5 cu 5 la skill move și dribbling. E Neymar, ce să mai... El e Neymar. Mai avem pe Gomez, pe care dacă îmi pică îl bag direct în echipă, că l-am pe la gold. Ăsta ar veni perfect. Nu vreau mai mult. Dacă mi-l dă pe Gomez ăsta, sunt mulțumit. Îl mai avem și pe Sané, care e și ăsta, mamă, dar are 2 weak foot. Wow. Merge super sub așa, medium sau nu știu. Poate așa ca OVR. Avem pe Toni Kroos tot așa pentru OVR mare și cam atât. Barela ăsta, da, e pe Italia, e mai greu, 3 cu 3. Hai, e box to box, nu știu. Pe bancă, nici nu ne mai uităm. Sper să nu ne vină prea mulți de aici. Sau poate nu ne vine niciunul din această promoție. L-avem pe Vlahovic. În fine, hai să trecem mai departe. V-am spus, ar fi top dacă ar veni Neymar, de preferat, și Gomez ne-ar intra bine aici în echipă. Asta este, hai că asta este echipa dacă e. Momentan asta este echipa cu care am jucat până acum la Weekend League și așa, deci cum vă spuneam, Gomez ar veni perfect aici în echipă, dar să fie și untradable, pentru că de asta am luat și pachetele, altfel l-aș vinde. Hai să mergem direct la pachete, nu ne mai lungim, v-am arătat și echipa, v-am arătat și ce Team of the Week avem în această săptămână. Stai că am de dat un quick sell aici. Ăsta nu vrea, îi dăm quick sell. Și avem 6 pachetele, hai să vedem. Hai să deschidem pachetele. Jumbo Premium Gold Pack. Avem și Players 4, după aia mai avem un Rare Gold, 2 Rare Golduri. Hai să vedem. Pachetele sunt destul de ok. Sper să ne dea și ceva din ele. Hai să vedem. Poate am spus Neymar. Bine, cer prea mult Neymar, dar nu se știe niciodată. Și Joe Gomez. Bun, băieți, hai să dăm cu primul pachet Jumbo Premium Gold Pack. Hai să vedem. Vine ceva din prima așa cum ar fi. Și este nimic. Îi dăm skip. Din păcate primul pachet ruină. Mamă, dar niciun rar, bă. Niciun rar. Incredibil. Ăsta îl mai am o dată. E și tradable. Hai să vedem mai departe. Hai să dăm și cu al doilea pachet. Poate vine ceva de aici. Ia să vedem. Hai mă cu ceva walkout. Ce ăsta mă comobol de ăla? Argentina, LB, e un semn, poate vine Messi. Dăm skip. Nimic nici în spate, avem niciun rar, bă. Uite, 2 shadow-uri, asta e bine, asta e bine. Avem pe legenda Godin. Mamă, ăsta mai am o dată. Untradable toți probabil. Ba, nu. Bun, mai avem 4 pachete, le lăsăm pe astea 2 la urmă, mai bune așa. Și dăm cu ăsta, Jumbo Premium Gold Players. 24 golzi, 7 rari. Hai să vedem, poate vine ceva de aici. Hai cu un knockout de ăla. Bă, nu e, bă. Cred că ăsta e ruină pe opening-ul ăsta. Mare ruină până acum. Pe areola, nimic. Nici în spate, nimic n-avem. Numai carduri duplicate. Hai să vedem. Din alea două, ultimele două să ne dea cel puțin 2 walkout-uri. Hai să vedem. Încă 3. Mai sperăm. Hai, Jumbo Premium Gold Players. Încă unul. Am cu un walkout. Este Bor, cred. Nu cred. N-am, niciodată. Niciodată. Coșmarul meu, bou nou ăsta.
Coșmarul meu, băieți, a 6-a oară cred că mi-a picat. Untradable. Nu mai pot cu el. Nu mai pot cu el. Anul ăsta e coșmarul meu, din păcate. Hai, poate în spate ceva valoros. Poate în spate ceva valoros. Babu ăsta, da. Cred că ne ajută. Soler, bă, 83, 2 de 83. Cam meh. Să-i spunem, ăsta e untradable, eram sigur. Cred că cam majoritatea sunt untradable. Wow. Avem unul tradable și atât. Ăștia trebuie să le dăm aparent cu Excel. Le dăm ce să facem. Nu avem ce să facem. Bine, putem să facem un upgrade gold pack din ăla, dar nu. Hai să vedem ultimele două pachete top, putem spune. 12 iteme, 12 rare. Hai să dăm cu primul. Rare gold pack. Avem aici, asta trebuie să fie walkout. Bă, nu pot să cred nici board. Bisuma ăla, what the fuck. Bă, ce slabe au fost dropurile săptămâna asta. Foarte slabe. După Mbappé ăla chiar că nu mi-a mai venit nimic. Ba da, mi-a venit Donnarumma. Dar nu în acest pack opening. Mamă, da, câte quick sell-uri am avut. Câte quick sell-uri am avut. Hai, ultimul pachet. Să vedem. Poate vine norocul. Trebuie să spele rușinea asta cu ceva. Este doar board. Odegaard, cine e ăsta, un frate? Haaland! Bă, a venit Haaland, dar n-a fost. Băi, deci nu cred, bă, mă urmărește norocul doar la atacanți, bă. Mbappé, acum vine Haaland. Poate să fie ceva și în spate. Bă, dar nu cred, mă, te păcălește animația asta. Asta n-a fost walkout, bă, s-a dus camera în cealaltă parte. Incredibil, ce atac cu Haaland și Mbappé. Nu știu cum să-i joc pe ăștia, de trebuie să schimb formația pentru ei. Foarte greu. Incredibil, incredibil. Trebuia să sar un pic mai mult pe aici, poate, da? Așa mă bucur eu, băieți. E Haaland. Vezi că e Odegaard maxim, că de același steag. Hai să vedem, poate ceva și în spate, cum ar fi? Mai fie ceva un Gomez în spate. Și nimic în spate, bă, da, nimic. Absolut nimic. Dar ce să mai mă, îți vine Haaland de 300 de K. Foarte greu, bă, foarte greu de integrat acum. Mi-a dat planurile peste cap cu echipa. Ia să vedem, mai avem ceva pe aici. Nu mai contează. Nici nu mai contează, vine nebunul de Haaland. Haaland. Hai să vedem și preview pe ăsta, mai vine ceva și din ăsta. Poate vine Neymar de aici. Hai să vedem. Este comable, nu? Atât, cât noroc să mai și avem. Bă, deci nu pot să cred. Nu pot să cred. Îmi vine Haaland. Ce chestie. Hai să vedem un pic la echipă. Unde să-i bagi pe ăștia doi, bă, băiatule? Cei mai top atacanți ai timpului, ai momentului, de fapt, nu ai timpului. Să-l vedem pe nebunul ăsta. E imediat după Mbappé. Să schimbăm formația. L-avem și pe Trezeguet din Icon Pack. Mai nou vine și Haaland. Doar atacanți, băieți. Eu voiam și eu un CDM, un CB mai puternic față de ce am eu. Ei îmi dă doar atacanți. Bine, putem spune că și Neymar era un atacant. Dar n-a fost să fie. Dar na, Haaland. Nu sunt așa mulțumit, v-am spus, mă dă prea mult peste cap și mă obligă să joc cu doi atacanți și nu prea, de obicei eu joc cu 4-2-3-1 cu Cam și ST. Acum ar trebui să joc un 4-2-2-2. Nu știu cum, că Trezeguet nu pot să-l joc bandă. E interesant ce voi face. În fine, vom vedea. Eventual ținem pe bancă, nu știu cum voi face. Echipa o să văd eu până la weekend, până vineri, adică mâine. O să fac pe aici schimbări. Oricum, dați și voi acolo, băieți, un like. Că asta trebuia să spun la începutul clipului, de fapt. Că la final nu se mai uită nimeni. Normal trebuia să spun asta la început. Băi, și nu uitați să dați și voi acolo un like să susțineți seria asta cu pachetele de la Division Rivals, de la Weekend League, de la tot ce prindem, toate pachetele. Ne ajută foarte mult like-urile să creștem acolo în recomandate, să facem și noi 2000 de abonați. Pa, pa!